Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul vlog, primul traseu cu acest ATV-ul foarte mirobolant, îl avem deja pornit și trebuie să-i facem rodajul pentru că avem 6 km în bord până la 250, dar trage tare rău și e mișto. Trebuie să-i dau doar până la jumate din accelerație, cam așa. Bă, și dacă îi dau mai puțin, se duce tare rău de tot, e mișto. Mamă, ce nămol e pe aici, că a plouat. Suntem în noiembrie, la final, și vedem cum trage. Avem gume noi, totul nou. Opa. Aș urca pe aici să văd. Nu prea avem voie să urcăm acum cu el. Nu prea avem acum voie să-i dăm în gușă, dar după acești 250 de kilometri o să îi dăm o mur. Aici era? Mamă, cum e! Și-a bătut joc. Îi dăm frumos pe 4x4. Nu ne bate în joc. Mamă, ce-au făcut ăștia. Mâncalea-și gura lor. Nu se mai poate cu lemnele astea. N-avem nici distanțiere. Tot să ducem un pic și cu cauciucuri noi. Hai că trece pe aici, trecem lejer. Are un zgomot așa ascuțit. Hai că avem scut, Dăm ușor, rău de tot, că voi n-ați face așa cu un lucru nou. Eu tot derapează un pic. Sper să vă placă acest clip. Bă, da, de când n-am mai fost pe aici, vă dați seama? Mamă, mă apucă nostalgia. Auzi, iei tu ăla de acolo? Că e urât rău. Mamă, e din rădăcină. De ce naiba e? Fac manevre de alea ca Mr. Bean. Mamă, dar acum când trăznește pe sub, știi că ai scut. Știi? E mișto. Dar avem și la brațe, știi? Adică e mult mai mișto. Uite, bă, ursul! Hai că te bag și pe tine în vlog cu faza asta. Bă, da, urcă, tată. Mulți ar vrea să urce dealul, dar nu la toți trage calul, bă. Mamă, mă simt pe Uiasca în 2019. Am făcut drum și pe aici de când n-am mai fost. Trebuie să rezolvăm. Bine, cred că până de vară se rezolvă. Hai să-l scoatem de pe 4x4. Hai să vedem. Să luăm un nămol mic. O nămoală. Mamă, e gheață, ești nebun? Cu 2x4 l-am luat și ușor. Bine, nici nu era cel mai mare nămol. Acum nu mai avem distanțiere și acestea sunt mai late și nu o să ne stropească. Mamă, ce-au făcut și pe acolo. Mamă, și pe aici. Hai să mergem acolo, la panta aia, vrei? Mergem și noi la o pantă mică, să urcăm pe el 4x4. Doamne, ce... Nu știu ce am avut în minte acolo. 4. Am zis că vreau să mă ridic pe două roți. Uite, am găsit drumul. E un pic mai șters, dar se vede. Avem nămoara pe cauciucuri. Bă, da, parcă se înfige mult mai tare ca precedentul. Parcă, așa se simte, nu știu. Mamă, cât am ușuroiul. Hai, da, să vedem. O să-i dau L4x4. Am făcut 8 km, yay! L4x4. Override-ul nu-l mai ținem, că nu avem
N-avem voie să-i dăm în gușă. Urcă și la relanti ăsta. Chiar urcă, nu glumesc. Vedeți tu, aici e un pic mai abrupt și ia uite. Îl iau cu 15% din accelerație. Cred că urcă mai bine ca un Can-Am. Stați liniștiți, glumeam și eu. Hai să vedem. Mamă, ce frumos e peisajul ăsta, uitați-vă și voi. Foai. Foarte frumos. Ce plimbare frumoasă pe aici. Merge tare rău. Plimbare frumoasă pe aici de așa, de noiembrie. O să-i punem distanțiere că nu mă simt eu prea bine. Și vreau să văd dacă la suspensiile astea poți să le dai un pic mai jos de acolo, de la capătul de sus, care e un fel de secerătoare de aia, în punguța aia cu scule, dacă știți. Și aia e pentru suspensii, să le lași mai jos un pic. Dar nu are reglaj, rebound și tot. Mamă, ce să înfige. Mâncați aia și nasul tău. Nasul tău, nasul tău. Cred că mergem la teren. Nu știu. Trebuie să vedem. Mamă, ce băltoacă era acolo. Opa! Bă, dar are forță. Trage. Trage bine rău. Bine, bine de tot. Până moala. Auci. Nămoala. Fiar nămoala să-i fie. Fiar nămoala să-i fie. Fiar năzmoala. Zmoala asta. Mai țineți minte că n-am făcut aici driftul ăla? Mai facem, dar să ne punem distanțiere, că n-am încredere așa stoc. Mama, a început să ningă. Eu uite-a renovat asta. Ai văzut? A renovat-o, a vopsit-o, nu știu. Mamă, băieți, băgăm un XMR pe aici? Ce ziceți? Mamă, oh! Că am venit înapoi. Mai vorbim, mă mai întrebați câte ceva în comentarii, facem și un Q&A dacă vreți. Am ordărit acolo pe Adidas. Da, aia e. Pe ghete. Auzi? Văzuși câinele ăla că a intrat în gard? Nu uitați să vă abonați la canal, să facem și noi 3000 de abonați. Aceasta a fost un traseu mai pentru rodaj, să zic. Că na, aia e. Urmează să vedem dacă ține frâna de motor bine pe 4x4L. Că o să coborâm acea pantă. Haideți să vedem, urmează momentul adevărului. Mamă, ține-mă ce ai. Dar nu trebuie să îl ții 2-3 secunde fără, că dacă nu scapă din frână de motor, uite, vezi? În rest ea ține. E numai bună. Normal și opțional, dacă mai vrei, poți să acționezi și frâna de picior, dar un pic așa, odată cu frâna de motor. De vlogul de rodaj, cum s-ar spune. Bine, nu știu în cât timp o să facem rodajul, dar sper că o să-l facem cât mai repede, Doamne ajută, ca să vină omorul ăla ca lumea.
Sper că v-a plăcut acest clip, nu uitați să apăsați butonul de like, să facem 200 de like-uri, dacă putem, dacă nu, ei, vă dați seama, nu vă oblig. Sper că v-a plăcut acest clip de rodaj, vă mulțumesc foarte mult de vizionare și ne vedem cu următorul clip. Pa!